Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Putin acuză NATO că provoacă Rusia să-și depășească liniile roșii. Statele Unite continuă să pompeze regimul ilegitim de facto de la Kiev cu arme și bani, să trimită mercenari și consilieri militari și, prin urmare, să încurajeze escaladarea conflictului, spune Putin, unul dintre cei care trebuiau să fie garanții de securitate, nu-i așa, ai Ucrainei. Iar ceilalți garanți, Statele Unite ale Americii și Marea Britanie, au făcut prea puțin pentru ceea ce s-au obligat la semnarea memorandumului de la Budapesta. Putin continuă spunând, ne aduc la linia roșie peste care nu putem să ne oprim dacă o trecem. Începem să răspundem și imediat își sperie populația în cele mai vechi timpuri cu sovieticii, acum cu amenințarea rusă, referindu-se, bineînțeles, la Volodymyr Zelensky, că sperie populația ucraineană. Putin și-a exprimat de asemenea îngrijorarea cu privire la evoluțiile făcute de către Statele Unite în ceea ce privește rachetele cu rază medie și cu rază scurtă de acțiune. El a adăugat că dacă SUA ar trece această linie, Moscova ar ridica restricțiile voluntare. Președintele rus a aplaudat de asemenea forțele ruse pentru capturarea a 189 de așezări în acest an, datorită profesionalismului și curajului soldaților noștri, mulți dintre ei morți, care îngrașă acum pământurile Ucrainei, eforturilor remarcabile ale lucrătorilor din industria de apărare și sprijinului autentic al națiunii noastre pentru armată și marină, trupele ruse desfășoară o inițiativă strategică pe întreaga linie a frontului, a susținut Vladimir Putin. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: la Moscova, un general, șeful forțelor de apărare împotriva radiațiilor și batalionului chimic, a fost aruncat în aer. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Putin a reanimat narațiunea ilegitimității lui Zelensky, probabil pentru a deraia negocierile. Sunt curios dacă vor începe negocierile mult promise de către Trump în prima zi, 21 ianuarie. Potrivit canalelor rusești de Telegram, publicației rusești de propagandă RT, cu referire la surse din agențiile de aplicare a legii, potrivit SBU și Comitetului de Anchetă al Federației Ruse, generalul locotenent Igor Kirilov și aghiotantul său au fost uciși într-o explozie în capitala Rusiei, Moscova. Cu o zi înainte, SBU, Serviciul de Informații Ucrainean, așa cum vă spuneam, l-a avertizat pe general. O explozie a izbucnit în apropierea unei clădiri rezidențiale din incinta Ryazanski, când bărbații încercau să intre în clădire. În urma exploziei, potrivit canalelor rusești Telegram, șeful forțelor de apărare împotriva radiațiilor chimice și biologice al forțelor armate rusești, generalul locotenent Igor Kirilov, și șoferul acestuia, conform unei alte versiuni, un asistent al acestuia, au murit. Ziua 1028 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 17 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 765.110 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi pe frontul din Ucraina, între care 1600 de militari, 4 tancuri, 15 vehicule blindate de luptă și 8 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Liderul Kremlinului, Vladimir Putin, a spus că schimbarea guvernului ucrainean este o condiție prealabilă pentru negocierile cu Rusia, denaturând încă o dată legislația ucraineană și punând sub semnul întrebării legitimitatea președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky.
Pe 16 decembrie, Putin a exprimat o teză falsă că Constituția Ucrainei permite doar extinderea puterilor Radei Supreme, dar nu și a președintelui, chiar și în baza legii marțiale. Putin ăsta se pare că este în momentul de față și un expert pe Constituția ucraineană. Mă întreb de ce nu l-or angaja ucrainenii ca și un fel de judecător la Curtea Constituțională. Cred că ar face foarte, foarte bună treabă. De fapt, așa cum subliniază Institutul pentru Studiul Războiului, legea ucraineană reglementează în mod clar procesul electoral în timpul legii marțiale, care este în vigoare din februarie 2022. În astfel de condiții este imposibil să se organizeze alegeri prezidențiale, parlamentare sau locale. În consecință, decizia de suspendare a alegerilor din 2024 este legală și respectă prevederile Constituției. Kremlinul folosește în mod activ denaturarea legilor ucrainene pentru a delegitima guvernul ucrainean. Putin a reînviat această narațiune neauzită din vara lui 2024 pentru a sublinia necesitatea unei schimbări a puterii la Kiev ca o condiție pentru orice negocieri cu Rusia. Dragii mei, așa cum știm, rușii sunt experți în dezinformația. Un singur lucru au inventat rus și pe pământul ăsta, Rusia, dezinformația, adică dezinformarea care am văzut că face foarte, foarte mult rău, nu doar Rusiei sau Ucrainei, ci în întreaga lume, inclusiv în România am văzut efectele spălării pe creier a mai multor cetățeni români, o bună parte din cetățeni români, se hrănesc cu această dezinformație rusească. Dar să revenim înapoi la subiectul nostru. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Kremlinul nu este interesat de negocieri oneste și caută concesii maxime de la Ucraina, în special prin înlăturarea guvernului legitim. Oficialii de la Kremlin continuă să distorsioneze grav Constituția Ucrainei pentru a sprijini această narațiune, această dezinformație. Acest lucru este în concordanță cu anii de propagandă rusă care vizează subminarea suveranității ucrainene. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.